Hai să trăiți, uite, uite. Ce faceți, domn șef? Asta doar știi să ai amintire. Viitor șofer. Că vine asfalt acum. Dar merge și pe aer, cum e? Merge și pe aer. Și pe aer și pe apă. Păi dacă mai prins așa pe deal, mai mergi și eu cu tine. Mai închideți felia.